Salutare, oameni creativi, sau bună dimineața, este ora 6 și am să încerc pentru a doua oară în viața mea să fac un vlog. Habar n-am cum o să iasă. Dar astăzi am să vă porc cu mine și împreună cu colegii de la Brain Smiles într-un mic road trip către Sibiu. De ce? Păi avem acolo un client și mergem să vedem despre ce e vorba și cu ce putem să-l ajutăm. Vedem ce o să iasă. Aveți drum bun. Mulțumesc. Ar trebui să am ceva subiect bun de povestit, așa-i? Nu am. Sunt foarte nepregătit și vreau să văd ce o să iasă cu toată chestia asta. Ce mă enervează când oamenii, nu știu, îți strică mișcarea cu liftul, e incredibil. Băi, cam friguț afară, 4 grade, nu mă așteptam și un picuț plouă. O să fie super interesant, mai ales cu ploaia asta și cu vremea asta așa de schimbătoare, dar haideți să ne cunoaștem colegii. Iată bună! Darius, Teo! Neața. Darius, Teo! Veți observa că toată lumea cântă de Da. se strâmbă. Vlad când apare la televizor de obicei se strâmbă. Asta e o chestie, e un trait. 2 ore mai aveți până acolo? Cam așa zice Vlad. Da. Cum merge? Plouă foarte tare. Să punem totul de la punct. Să facă și Gaspare cunoștință cu Ștefan și cei doi să poată să ajungă la o concluzie referitoare la tot ce înseamnă identitate vizuală, după care să trasăm următorii pași. Cu acest drum semilung am profitat de ocazie și ne-am șlefuit planul pentru meeting. Stabilisem punctele principale ale discuției, fiecare unde intervine, câteva scenarii just in case și am pornit discuția. 1 hour later. Foarte multă gălăgie! Este obligatoriu să-ți faci temele înainte de orice întâlnire. Fie că este un client mare sau mic, este necesar să fii pregătit. Asta te ajută din timp să îți formezi o privire de ansamblu asupra diagnosticării problemelor pe care urmează să le rezolvi, cât și în negocierea aspectelor financiare. Altfel, lucrurile ajung să fie neînțelese, iar în felul acesta se nasc problemele, mici, mari și extra mari. În orice proiect este bine să fii la fața locului, să vezi ce se întâmplă cu adevărat în acel business, să asculți, să vorbești cu oamenii și să trăiești live experiența produsului sau serviciului și nu în ultimul rând să documentezi ceea ce vezi, fie prin video, fie prin fotografie. Toate acestea te ajută să înțelegi neajunsurile și mai în detaliu. Un business owner, așa ca rule of thumb, nu poate acorda maximă atenție tuturor pieselor din businessul său, că n-are cum. Așadar, apar tot felul de probleme. De aceea existăm noi. Scopul nostru a fost să le identificăm, să le punem un diagnostic, ca mai apoi să venim cu soluțiile potrivite pentru a crea probleme noi. Glumesc. Pentru a le rezolva. Și pentru toată lumea să audă cum a mers prezentarea, cum a mers întâlnirea de astăzi cu clientul. Deci a mers fantastic, grozav. Suntem cu 2 metri mai aproape de Tesla. Da, suntem cu 2 metri. Avem așa de o ușă de Tesla. Dar cred că e foarte important în primul rând să-ți faci temele când te întâlnești cu un client mai mare, că altfel riști să o dai de perete super rapid. Gata, excursia pe ziua de astăzi. A fost super obositor, dar parcă a fost o mică vacanță într-o zi de miercuri, într-o săptămână absolut normală. A fost foarte productivă, clientul este mulțumit, asta contează cel mai mult. Noi ne-am întors acasă. Vă salut și ne auzim în următorul video.
Pitu pitu.